O nouă platformă de tranzacții se cheamă Cube. Este în final un exchange, da? Exact ca și multe altele, cum ar fi gen Binance, OKX, Bybit, printre altele. Acest exchange, bineînțeles, nu face excepție de la regulă și anume își va lansa un propriu token. Da? Binance, cine deține cont pe Binance, știe că are un token intern care are prescurtarea BNB. Acel token ne poate folosi pentru comisioane, pentru a schimba în criptomonede, de ce nu a schimba în dolari și retrage oriunde dorim noi. Ok? Același lucru se va întâmpla și cu acest nou exchange. Ideea aici este una simplă și anume, ne deschidem cont, intrăm de la început, vom câștiga puncte care se vor transforma într-un airdrop, viitor token al acestui exchange. Cu cât vom avea mai multe puncte, cu atât numărul de token va fi mai mare și, de ce nu, câștigul mai bun. Tocmai în acest motiv, e bine să aveți în portofoliu sau în atenția voastră și această platformă. Înregistrarea este una foarte simplă, sign up. Aici va apare un cod de referal. Dacă nu este afișat, va trebui să-l luați să-l luați de pe internet sau să-l folosiți pe cel care eu o să-l las în descrierea acestui video. Da? Deci, deschiderea contului este simplă. Prin contul vostru direct de Google. Da? Deci toată lumea are un cont de Google. Dați click pe acest buton. Bineînțeles și pe Apple se poate face cont. Da? Dar în majoritatea bănuiesc că folosesc conturile de Google. Dați click, adăugați respectivul cont cu parola, sincronizați cu parola și deja aveți cont deschis, da? Ne logăm cu respectiva adresă cu care am deschis cont și automat intrăm în contul nostru de Cube. Repet, este un exchange, la început e adevărat, dar există posibilitatea, bineînțeles, să și cumpărăm, să și vindem, să și tranzacționăm, de ce nu? Dar pe noi ne interesează să câștigăm cât mai multe puncte, da? Iar într-un viitor, probabil, dacă ne interesează comisioanele care sunt în tranzacții aici, de ce nu îl putem folosi? Dacă nu, mergem doar pe varianta gratis și anume obținem cât mai multe puncte. Bun, merg aici la Redward, iar aici se poate câștiga în fiecare zi, venim și dăm un click pe acest buton, check-in, și vom obține un anumit număr de puncte. Acest check-in se face o dată pe zi, iar cu cât veți intra mai des, să zicem în 30 de zile, ia deja lucrurile se schimbă. Alta e când intrăm la început de lună și ne mai aducem aminte de el în ziua 15 ale lunii sau 30. Atunci câștigurile sunt mici. Pentru a avea acces la acest buton va trebui să rezolvați KYC-ul, da? Deci acea verificare. Mergeți aici la securitate și undeva mai jos, la mine nu mai apare, undeva pe aici o să apară 3 butoane ce vă permite să faceți verificarea. Pentru a vă arăta totuși cât de cât cum se procedează, am pregătit cred că 4 sau 5 prin screen-uri și o să vedeți exact ordinea în care, sau pașii care trebuie să urmați până la verificare. Aprobarea se face mai puțin de 1 minut, așa că ar trebui să aveți contul verificat foarte repede. Veniți la checking, dați click pe el
și o să apară în zona de puncte suma respectivă care ați câștigat-o în ziua respectivă. La mine nu mai apare pentru că deja am făcut un checking azi. Ok. Cam atât despre acest exchange. O să ne orientăm doar pe câștigurile în puncte, pentru că ne va avantaja mai târziu când va lista tokenul său propriu. Bineînțeles, mai puteți intra la noutăți, să vedeți despre ce se discută aici, care sunt următorii pași care îi va urma acest exchange. Deci aveți suficiente informații, dar punctul forte este câștigurile de puncte. Veniți zilnic, un checking care nu vă costă decât 3-4 secunde și reveniți în următoarea zi și așa mai departe. Unde puteți găsi balanța voastră? Păi dacă mergem aici la username, la portfolio, aici o să găsiți suma câștigată dacă ați făcut vreo tranzacție și așa mai departe. Un nou video va fi prezent pe canalul meu de YouTube în momentul în care am informații despre listarea acestor token, pentru că nu. Un viitor token va fi în momentul în care se anunță listarea token. Până atunci, vă urez baftă, încercați să intrați zilnic și adunați cât mai multe puncte posibil. Și o să vedeți că cele 5 secunde care le alocați zilnic pentru acest checking, mai târziu o să dea rezultate bune. Bun. Și acum la final vă urez baftă. Nu uitați să vă abonați cei care n-ați făcut-o până acum, să lăsați un like. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, să auzim numai de bine.